Comunismul în Ucraina începe printr-un război civil absolut devastator din 1918 până în 1922. Se confruntă pe teritoriul Ucrainei Armata Roșie, Armata Republicană Ucraineană, Armata Albilor, condusă de Denikin și Wrangel, Armata anarhistă a lui Nestor Mahno și, în sfârșit, armata poloneză. Ucraina este efectiv devastată din punct de vedere militar, evident, dar la asta se adaugă epidemii și o foamete cumplită începând cu 1921. În 1922, Ucraina devine Republică Sovietică și există o primă fază în care Partidul Comunist Ucrainean este condus de ucraineni. Apoi însă Stalin inițiază o rusificare a partidului, începând cu sfârșitul anilor 20, iar la începutul anilor 30 avem faimosul Holodomor, foametea organizată de Uniunea Sovietică, organizată de Stalin, care a dus la moartea a cel puțin 4 milioane de ucraineni. De fapt, în perioada comunistă au fost 3 perioade de foamete cumplită. 1921, 22, 23, în 31, 32, 33 foametea mare organizată de Stalin și după război, în 1946, ca și în România, iarăși o foamete cumplită. Da? Deci ucrainenii au avut experiența comunismului ca regim al foametei. Apoi, al doilea război mondial, evident, a fost absolut devastator pentru Ucraina. Ucraina a fost făcută praf și dintr-o parte și din cealaltă. În această perioadă, prim secretar al Partidului Comunist Ucrainean era Nikita Hrușciov. Și Hrușciov este cel care a transferat Crimea de la Rusia la Ucraina, dar nu pentru că a vrut să le facă un cadou sau pentru că s-ar fi îmbătat, așa cum se spune, ci pentru că, din punct de vedere economic, e mai ușor de aprovizionat Crimea dinspre Ucraina. Există o rezistență anticomunistă foarte puternică în Ucraina, care a durat până în anii 50 și, de-al minteri, Solzhenitsyn vorbește în Arhipelagul Gulag cu un imens respect, cu multă admirație de acești naționaliști ucraineni care nu se dădeau bătuți niciodată. De-al minteri, Solzhenitsyn spune că atunci când au venit anticomuniștii ucraineni în lagăre, când au fost aduși în lagăre, s-a schimbat atmosfera acolo pentru că ei nu glumeau. Da, erau foarte rezistenți și îi lichidau pe trădători. Sigur că nu putem vorbi de perioada comunistă în Ucraina fără a evoca groaznicul accident de la Cernobâl din 1986, în care incompetența autorităților a avut un cuvânt greu de spus. Și, de-al minteri, Șcerbitski, care era pe atunci prim secretar al Partidului Comunist Ucrainean, era o creatură a lui Brejnev și a fost înlăturat puțin mai târziu. Ieșirea din comunism după 1991 seamănă destul de mult cu ce s-a întâmplat la noi, pentru că primul președinte al Ucrainei independente a fost Leonid Kravciuk, fost activist de partid, profesor de marxism-leninism, un fel de Iliescu ucrainean, patriot însă fără îndoială, iar celălalt om de stat important, succesorul lui, Kuchma, era și el tot un produs al regimului comunist. Așa că între Kravciuk și Kuchma nu putem să nu ne aducem aminte de formula folosită cândva de Băsescu: ce ghinion pe țara asta să aleagă între doi comuniști.